Prieteni, după video de ieri am început alt video, partea a doua, Mach 3, execuția pe Mach 3 a G-code-ului, care l-am realizat ieri în vCarve. Și ca să trecem la treabă, avem în partea dreaptă Spindle Speed, comanda motorului de frezare. Dacă este legată pe CNC, atunci spindle-ul se activează de pe Mach 3, dacă nu îl activăm separat, sau în cazul motoarelor de frezare pe cărbuni se activează din buton și activăm spindle-ul. Partea asta avem feed rate-ul, foarte important pentru noi, îl folosim în cazul în care schimbăm viteza de deplasare a CNC-ului. În funcție de cum avem de lucru, putem să-i dăm o viteză de 100% sau de 150% sau chiar 200% sau o scădem la 50%. Aici e partea de freze, care nu prea îl folosim la zona hobby. Resetul care l-am apăsat, să apasă prima dată pe soft. Cum se intră pe soft, să apasă reset-ul. Uitați, așa e stop button pressed. Și îl apăsăm pentru a activa comenzile. Altfel nu avem acces la Mach 3, e o siguranță. Partea asta e partea de G-code, unde introducem datele. Ceea ce facem în vCarve sau în Aspire, le introducem aici prin load G-code, adică introducere G-code, close G-code, când închidem codul, și alte funcții care nu sunt necesare, noi executăm un cod rapid. Zona asta sunt axele, X, Y, Z și valorile reale de pe CNC, iar de aici dăm punctul 0, aducem valorile la 0. Butonul de activare a frezei spre punctul 0, ajungem la niște valori pe CNC și vrem să-l aducem în 0 ca să avem originea, îi dăm go to 0. Îl trimitem la 0 în condițiile în care lucrarea s-a stricat sau s-a oprit sau avem defecțiuni și vrem să ducem înapoi în 0, îi dăm go to 0, un buton important. În partea asta o să apară lucrarea mai târziu, după ce băgăm G-code-ul și toate informațiile, ca să ne ajute să putem vedea cum se execută lucrarea în timp real, unde sunt probleme, unde se duce freza, axele și toate datele. Și acum să introducem un cod G-code care l-am făcut ieri în prima parte. Îi dăm load G-code, ne ducem pe test YouTube, așa, și aici se introduce codul matematic care l-am făcut ieri în prima parte. În partea asta trebuie să a apărut panoplia de ieri, după cum vedeți. Aici avem codul matematic. Freza o ridicăm și o ducem în punctul 0 al lucrării. Asta nu vedeți, o să vedeți mai târziu. O aliniem deasupra materialului și dăm punctul 0. Deci acum e peste material în coordonatele corecte. Apăsăm originea. Deci după cum vedeți, avem valori pe X, Y și Z. Dacă pornim de aici o să fie o catastrofă. Îi dăm referral home, adică punctul 0. Toate axele sunt 0 acum, putem porni lucrarea. Un mic check, pornim spindle-ul, în cazul meu îl pornesc manual. Feed rate-ul 100%, îi dăm 50% că intră în material din prima și e bine să pornim cu o viteză mai mică la intrare, pentru că freza intră cu toată dimensiunea, cu tot diametrul ei, prima linie fiind mai grea. Și aici apar probleme de a rupe freza sau a strica lucrarea. Îi dăm feed rate 50% la pornire, la prima linie. Avem introdus codul, am redus viteza, resetul
E scos, pornim spindle-ul, în cazul în care avem spindle, eu la manual și dăm cycle start. Mâna pe space pentru a putea opri freza și ne uităm în timp real la valorile ei și cycle start și ne uităm cum pornește freza cu mâna pe space pentru a opri în orice condiții freza. Și dăm cycle start. Nu vedeți, dar a pornit. Și cu mâna pe a oprit freza. Și am oprit-o. Urmează să vă dau materialul video. Să vedeți video cum lucrează CNC-ul și cum pornește și restul setărilor de pe aparat. Momentan ne oprim aici. Succes acolo unde sunteți! Am început cu partea a doua a videoului în care prezentăm Mach 3-ul. O să aducem freza la punctul 0, aici sunt coordonatele, freza e în afară, folosim o freză chinezească. Ducem la punctul 0 freza din taste, undeva aici punctul 0, îi dăm și pe Z alinierea pe material, așa, mai jos o leacă, deci trebuie să fie perfect la suprafață. Se folosește o hârtie pentru a vedea că freza, dar nu am pus-o bine, să bag o hârtie sub freză și să dă din taste. Acum freza oarecum ține hârtia, în momentul ăla e aliniată perfect pe suprafața lemnului. În momentul ăsta avem punctul 0, atunci dăm refer all home și aici trebuie să avem valori de 0. Foarte important, înainte de a porni lucrarea, să nu aveți valori, pentru că puteți distruge aparatul, freza sau orice pe la CNC, motoare, controller. Deci foarte atent să aveți punctul 0, să fie setat. Dăm 50% în feed rate pentru a intra în material. Pornim motorul de frezare, la mine se pornește manual, după cum îl auziți. Mâna pe space și cycle start și trebuie să înceapă lucrarea. După cum vedeți, o pornit, se duce la locul ei de pornire. Avem toate datele aici, urmărim datele aici, datele aici. Codul nu ne interesează că nu ne dăm seama și aici vedem ce se lucrează cu verde, iar aia trebuie să fie pe material. Mâna pe space, dacă apar probleme, oprim. Am intrat 10 mm material cu freza conică cu 3-5 grade, fără nicio problemă în fag. Putem să ne băgăm și mai adânc, putem să ne băgăm și 15 și 20. Avem viteza, a început să lucreze, creștem viteza, că am dat 50%, îi dăm 100% și lucrează liniștit. Cu astea fiind spuse, succes acolo unde sunteți!